Ah, Stai. băi, băi. Ce față are? Poate sară pe tine. Hai mă, băi. Up. Nu sare, măi, putoare ca tine. Bine, uite, am Come on, urcat boy. acolo, sare pe tine. Bă. Up, sit. Jump, jump. Ce față? Come on, bă. Apoi te înșură el acum. Mulțumesc. Exact cum place. Bă. Ce față are? It's mine. Nu l-ai învățat Mâine să- mai târziu. Nu l-ai învățat să jure românește? Păi știi românește. Știi mai mult românește decât știi engleză. Bă. Asta știe Bă, engleză cum hai mă, ia știu eu. jucărie. Sus, sus. Come on, bă. Sus. Bă, sus. Hai mă, Sus. lasă tu ai venit aici cu treabă, lasă cățelul în pace. Ea se joacă. Păi dacă stai cu ea, aici o găsești cu cățelul. Hai, hai, bă, sus. Haide, sări. Sări, bă. Ui, futuros, la fel ca Florin. Dacă eu arunci, se duce. Ce-și așteaptă? Ce față de... Zici că sunt eu. Ce bun. Ce m-a speriat. Ce m-a speriat. Zi fata la ce facultate vrei. Stai așa. Stai așa. Hai, bă. Apoi Elena, lasă cățelul, adică ce... Mi-a furat jucăria.